Un sport în care psihicul și fizicul trebuie să lucreze concomitent la capacitate maximă. E nevoie de îndemânare, pasiune și intuiție. Așa vorbesc toți cei cărora yachtingul le-a intrat în suflet. Și anul acesta organizăm din nou trofeul Tomis, o competiție care se dorește a fi internațională. Am invitat și competitori din străinătate. Anul acesta, însă fiind foarte din scurt, au venit numai cluburile românești, dar la anul, sigur, ei ne-au confirmat că vor veni și că vom avea o competiție foarte largă. Practic, competitorii sunt din toate cluburile din România, active acum în România. Este o competiție frumoasă, este pe mare. Cluburile participante cred că sunt în jur de 7-8, iar vârsta concurenților este între 8 și în jur de 30 de ani. La yachting, de regulă, se plantează niște balize și există traseu pe 4 balize, traseu pe 3 balize, dar acesta de astăzi este traseu cu 4 balize. Copiii cei mai mici, optimistul, le vor ocoli pe toate 4, după care sosesc. Copiii de la clasa laser vor face pe lângă o tură mare, fac o tură mică pe baliza 1-4, iar cei de la cadet și zoom vor face o tură mică pe 2-3. A fost o vreme numai bună pentru ca tinerii pasionați de sportul cu vele să-și lanseze embarcațiunile la apă. Unii participanți la competiție și-au pregătit din timp micile veliere. Detaliile contează mult atunci când vrei să termini pe podium. Ăsta e focul și celălalt care o să-l montăm mai târziu e randa. E greu de murit astfel de bali? Depinde. Dacă ești mus e mai ușor, dacă ești skipper e puțin mai greu, că trebuie să ții toată barca. Musul doar ajută puțin. Sportul acesta nu este chiar periculos, pentru că sunt șalupele cu arbitrii și persoanele care au grijă de noi în caz că pățim ceva. Și prima regulă în yachting, de fapt, este siguranța și totul e asigurat, e foarte De când practici sportul ăsta? Și ce rezultate ai avut până acum? Îl practic de 3 ani și în primul an mi-a fost foarte greu să recuperez, că erau copii foarte buni, dar până la sfârșitul anului am obținut prima mea cupă internațională. Eu fac sportul acesta pe mare de foarte mult timp și m-am obișnuit. Nu mai este teamă. Competiția de astăzi, ai emoții? Nu, n-am nici. E bun pentru mine. Nu e puțin cam puternic? Nu. Pentru mine mi se pare vânt slab. Competiția s-a desfășurat la clasele optimist, cadet, laser 4,7 și laser radial. Regata a cuprins 4 curse, iar câștigătorii au primit diplome și medalii.